Suntem în frumosul oraș Ploiești, capitala petrolului din România. Și știți la ce mă duce cu gândul petrolul? Exact, la Universitatea Petrol Gaze din Ploiești, care a fost dintotdeauna într-o strânsă legătură cu această industrie. Haideți cu mine să o vedem. Universitatea pe care o avem în față e mare cât un oraș, având un număr de peste 6.000 de studenți, atât români cât și străini, din peste 80 de țări. La Facultatea de Științe Economice se pune accent pe competențe, comunicare, interacțiunea cu mediul antreprenorial și metodele inovatoare de învățare prin simulare de business-uri, studii de caz și jocuri de rol. Toate într-o atmosferă bazată pe colaborare. Ne aflăm în anfiteatrul Facultății de Științe Economice, acolo unde studenții noștri dobândesc competențe antreprenoriale și manageriale, cu ajutorul cărora fac față cu brio provocărilor din mediul concurențial actual. Studenții noștri învață la cursul de monedă și credit cum să facă bani, unde se produc banii, cum se produc banii, cum se folosesc banii. Filozofia mea educațională spune că educația e mai mult decât o transmitere a informațiilor și obținerea cunoștințelor. Educația e ceva ce te dezvoltă din interior și îți oferă posibilitatea să-ți atingi potențialul tău maxim. Suntem la cursul de strategii de marketing în afaceri, în cadrul proiectului Bursa Student Antreprenor. Aici încercăm pe studenți să învățăm diferența dintre nevoi, dorință și cerere și modul în care consumatorul se manifestă pe piață, respectiv modul în care ei pot atrage simpatia acestor consumatori. Mulțumesc frumos!